și poveste cu Marius Baldovin. Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Cântec și Poveste. Așadar, eu, Marius Baldovin și Doina Bacă vă prezintă astăzi o nouă ediție a emisiunii Cântec și Poveste. Așadar, astăzi lângă noi avem invitați special din județul Vâlcea, invitați frumoși ai cântecului popular, dar în același timp și de seamă. Așadar, începem cu Mihai Sorin, interpret de muzică populară din Băbeni, Vâlcea. Din Băbeni, din Vâlcea. Spune-ne, Sorin, despre cariera artistică profesională. Da, ce pot să spun, am început să cânt de la 7 ani, de la 14 ani când l-anunț, învățasem să cânt după discuri de pick-up. Și așa am ținut o continuare. Și așa ai început să devii cântăresc de muzică populară, da? Ai avut școala populară, presupun că ai făcut o formă de învățământ. Da, am făcut școala populară de arte pe acordeon. Profesor? Profesor Preda Ilie. Asta a fost în 2001. Câți ani ai făcut de acordeon? 3 ani. Da. Și ai continuat și spre acordeon, instrument muzical și voce. Și voce și orgă. Am înțeles. Gina Căpruci, da? Bună ziua și bine te-am găsit în emisiune. Bună ziua, dragă Marius. Să știi că eu m-am apucat de cântat de mică, dar mai târziu am făcut școala de muzică, 3 ani, canto popular la domnul Alin Pavelescu. Și apoi am făcut albume, înregistrări, videoclipuri, știi? Știm cu toții că ai făcut un album muzical pentru oameni care te îndrăgesc ca și cântăreață de muzică populară. Știm cu toții că textele din piesele pe care tu le ai sunt foarte frumoase și apreciate de oameni care îți iubesc muzica ta populară. O avem pe Loredana Voronescu, da? Bună ziua, bine v-am găsit! Ce faci, Loredana? Mulțumesc bine! Îți mulțumesc că ai participat în emisiunea Cântec și Poveste. Spune-ne despre cariera artistică profesională. Da, în primul rând vreau să spun că la mine este tradiție. Uh-huh. Deci, este tradițional din Mostrămuș. Deci, părinții mei au fost lăutari. Și uite, așa am mers mai departe. Încerc să duc și eu tradiția mai departe. Așa și trebuie, să duci tradiția mai departe, pentru că dacă părinții tăi au cântat, trebuie și sau și moștenești acest talent. Da. L-avem pe Ionel Stama, cunoscutul interpret din Vâlcea, da? Bună ziua și bine te-am găsit, Ionel, în emisiunea Cântec și Poveste. Mariusică, bine m-ai găsit. Cu ce noutăți? Noutăți sunt de zi de zi, adică să nasc noutățile, pentru că nu poți să stai pe loc. Asta trebuie corect. Mereu să perseverezi, să așa cauți ceva, da, să vii din nou cu ceva în viață. Exact. Nou cu ceva nou, da, în viață. Și colega mea de emisiune, Doina Boacă. Ce să vă spun, măi copii? Eu cânt... De când vă știți? De când mă știu. Eu nu am tradiție, la mine n-a cântat nimeni. Eu sunt unicat. Și după mine, cred că nu va mai cânta, băieții nu cântă. Am fost membră a formației Zorașul de la Horezul vreo 14 ani. Și în liceu am cântat și de mic copil. Și acum am făcut un CD-ul, cum bine știi, și s-a vândut foarte bine. Și, și mă bucur că așa? A fost vândut de casa de producție. Marius, sunt mai vrednică. Da? Sunt mai vrednică. Da, acum e mai vrednică. Sunt mai vrednică. Și ce să vă mai spun, să dea Dumnezeu să fim sănătoși, să ne mai întâlnim și să mai facem. Ei bine, dragii noștri, noi am poposit în județul Vâlcea, în satul Guguianca. În satul Guguianca, unde noi vrem să aflăm tradițiile, obiceiurile din această comună. Da. Și printre care vă lăsăm pe dumneavoastră să ne povestiți tradițiile și obiceiurile din această comună și nu numai din această comună, din județul Vâlcea. Da. Să începem cu nunta. Deci, tinerii, înainte de căsătorie, mireasa va face fedeleș, așa se numește aici, fedeleș. Sâmbătă seara se face fedeleșul, se bărbierește mirele, mireasa își face bradul, care pe parcursul căsniciei o să le aducă noroc, așa se face bradul. Și după aceea merg la cununia religioasă, după ce își jură credință la biserică, merg împreună la
la restaurant, la cort, înainte se făceau nunțile la cort, frumos, cu lăutari, în aer liber, trei zile. Acum câteva ore, un restaurant, sonorizare mică, adică nu, că nu mai trebuie să gâdile la urechi, ori acum 20-30 de ani, puneai muzică și cântai în aer. Altceva? Altceva, alte... Călușul se joacă aici la Ionești, merg la Derusalii, se plimbă cu formație și călușul de la Băbeni sau de la Ionești merg din casă în casă, prin sat și se sparge călușul la o săptămână după ce s-a început, deci Rusalile. Alte obiceiuri. Cu plugușorul de... Exact. Da, cu plugușorul, cu steaua. Care sunt obiceiurile atunci și tradițiile de sărbătorilor de Crăciun? Păi steaua și plugușorul de Crăciun. Și copiii? Și copiii cu sorcova. Dar să știi că parcă a dispărut sorcova. Nu, au dispărut și copiii. Că erau foarte mulți copii acum, sau un puțin și copii și sorcova doar în familie. Colindețul se face. Da, colindețul aici nu. Da? Dar în alte, aici la noi nu. Dar la în alte zone, face. Da. La da. Noi da. La Băbeni. Cu toate că aparținem tot de Vâlcea. Da. Dar uite că diferă. Se pierd ușor. Ușor se pierd da. Tradițiile și de-aia și vrem să nu pierdem nicio tradiție și să da. Înaintăm cu obiceiurile și tradiții. Cel mai bun prieten al nostru, probabil ai în toate județele, poate și toate cătunele, ai prieteni, ai mulți prieteni, grupuri de prieteni, nu mai sunt, la țară nu mai sunt, nici bătrân nu mai sunt, casele sunt părăsite, încuiate. Dar de ce oare? De ce? Pentru că copiii au plecat. La țară, da, nu e viața grea la țară. S-au împădurit. Se duc la asile, la... Ogoarele, exact. Unde mergeam noi. Plecăm străinătate. Da, și aleg străinătate. Deci nu mai, ei fac ca, adică nu mai vin în țară, de nu mai. Păi nici nu au la ce practică dacă nu le oferă nimic. Da. La ce să vină copiii în țară? Așa se duc, muncesc și banii aduc în țară. Noi vorbim degeaba, deci noi suntem Dar e bine și este important ca noi să susținem în continuare, chiar dacă obiceiurile și tradițiile nu mai sunt așa cum sunt, noi în continuare noi trebuie să susținem și să vorbim despre ele. Sigur. Că asta da. Contează foarte mult, să susținem folclorul, tradiția, obiceiul. Este foarte important pentru noi această... Da, unii fac numai pentru bani. Pentru interes financiar. Interes, da. Dacă să faci ceva autentic, spune pe ce n-are rost, pentru ce? N-avem susținere, n-avem bani, n-avem... Și așa nu avem susținere, că... Nu ne bagă nimeni. Cândva te sponsoriza primăria, Consiliul Județean, acum totul se face pe spatele tău. Na. Să fac tradiții, dar pe bani mulți. Da. Nu mai este susținerea respectivă, nu. Care să fie de la primărie, cum ai spus. Da. Da. Loredana, povestește-ne acolo, la tine acolo, la... Ținând cont că eu sunt din apropierea acestei zone, este ceva cât de cât identic cam cu ce este aici. Tradițiile sunt cam aceleași de iarnă. Bineînțeles, călușul și astea, la fel, foarte frumoase tradiții. Ce să spun, mi-aș dori ca și acest cântec popular să... meargă mai departe, să nu rămână în urmă, să uite, vin alte genuri de muzică și asta strică puțin da, uneori asta. Folclorul, dar sperând din tot sufletul totuși, generația noastră, să zicem, să ținem steagul sus exact. Și să mergem mai departe, cel puțin noi, generația noastră, vedem. Ne-am dorit și ceilalți să ne urmeze. Tu, Sorin, acolo la tine în Băbeni? La noi la Băbeni tot la fel, sunt tradițiile, la nunți, obiceiurile. Miroasa l-a udat, bărbirii tu, mirelui. Exact cum e și da, la... Da, ținând cont că aparținem de Vâlcea, e clară că... Da, clar. Cât... Gina? Da, Marius, aceleași obiceiuri, tradiții, dar ar trebui să sprijine cineva folclorul, tradiția, cântecul. Uite că nu mai este cum era mai de mult să ne sprijine. Nimeni, și să... nu știu.
Să ridice, exact cum a zis Loredana, steagul sus, da, folclorul nostru românesc. Nu mai există așa ceva. Și trebuie să aibă pasiune fiecare, să facă, nu, acum, nu mai, acum... Acum dacă ai bani și ai totul, faci totul. Faci bine. Dar contează... totuși sperăm să fie bine și să meargă în continuare cântecul popular și tradiția și toate. Asta trebuie să... Cu ajutorul bunului Dumnezeu, cred că mergem înainte cu totul. Deci, cum a zis Marusica, încercăm să spunem lucrurilor pe față, pentru că primăriile nu sunt cu noi ăștia mici. Sunt cu cei mai mari artiști. Da. Cei mai mari artiști ar trebui să ne bage și pe noi acolo, să ne promove. Nu promovare, că noi suntem deja... Nu, adică, să ajute așa cât de cât în, exact, în muzica populară și să vă susțină financiar. Da, eu am avut și văr primar și nu m-a chemat. Păi ce, nu luăm pe ăsta că ăsta ne ia bani mulți. Ce bani mulți? Banii mulți se duc sus, nu la noi. Ar trebui și noi să luăm o părție de bani, pentru că, uite, și noi reprezentăm zona respectivă, satul, comuna, respectivă, și mergem pe banii noștri. Nu cerem la nimeni nimic. Deci noi muncim ca să ne promovăm noi singuri. Adevărat este, chiar așa. Poftiți. Asta este cultură. Că societatea noastră, în ziua de astăzi, după cum am spus, totul se rezumă numai la bani. Dacă nu avem bani, nu ne putem promova nici noi ca interpreți, dar nici restul care vin din urma noastră. Cei care sunt cunoscuți în folclorul nostru românesc, acei sunt chiar realizați pentru că au prins vremurile acelea în care atunci aveau sponsori, aveau bani și ăia sunt sus. Cei care suntem la mijloc sau la început de cariera artistică profesională suntem mai... Așa și nu ne sunt, exact, marginalizat. Dar totuși e bine să sperăm în viață că mai există și pentru noi un Dumnezeu care poate într-o zi ne va ajuta să devenim ceea ce ne dorim, ceea ce ne-am propus în cariera artistică profesională, pentru că cu toți ne dorim să urcăm pe treptele muzicii populare. De fiecare dată și fiecare artist în parte își scoate fie un album, fie o piesă pentru oamenii care ne iubesc și care ne apreciază cântecul popular. Lori, proiecte pe viitor pentru oamenii care îți iubesc muzica? În acest moment am început la câteva melodii noi. Încerc să-mi scot și eu un CD-ul propriu. Te așteptăm la casa de producție să te mare prin grup. Da, și la cât mai multe înregistrări. Adică cam ăsta este planul de viitor. Să evoluez. Evenimente. Da, bineînțeles, evenimente întotdeauna sunt nunți, botezuri, festivități, câte și mai câte, normal, nu? Unde te pot găsi oamenii unde doresc să te caute pentru evenimente, nunți, spectacole? Pe pagina de YouTube, Loredana Boranescu, pe Facebook. Lori Eleonora, nu? Da, Lori Eleonora pe Facebook și cu Y. Aha, mă înțeles. Nelly, ce proiecte pe viitor ai pentru fanii care îți iubesc piesele? Marius, și eu, ca orice solistă de aici, care ne-am întâlnit, am și un loc cu două cântece pentru fanii mei. Așa, și prea mult nu am de făcut. Acum, deocamdată să termin cele două cântece. Te-ai propus să scoți un CD-ul da, aparte? Da, bineînțeles. După ce termin și astea două, o să-mi pun CD-ul. Unde te pot găsi oameni? Pe pagina de Facebook, Nelly Diaconescu, și Facebook la fel. Tot Nelly Diaconescu. Tot Diaconescu Nelly. Diaconescu Nelly cu Y, nu? Da. Toți sunteți cu Y, nu știu ce aveți cu Y. Nelly simplu, da. Nelly simplu, da? Bun, Mihai Sorin. Se poartă Y. Eu ce să vă spun, merg la evenimente, chefuri, nunți, boteze. Asta toți și mergem la evenimente, chefuri. Cum au zis și colegii, vreau să încerc să fac un disc. Și te așteptăm, te așteptăm la casa de producție Sece Marius Media Group, unde acolo toți artiștii de muzică populară își construiesc piesele la noi pentru ca să fie cunoscuți. Gina Căpruci. Da, Marius, lucrez la niște piese noi. Am lansat un album. Da. Și acum lucrez la niște piese noi. Mai am 13 piese în lucru. Am compus acum recent o piesă pentru dușmani care eu nu credeam că... Deci ai dușmani.
un om de valoare, când ai vedea că ai dușman, să știi că ești de valoare. Ești cineva. Ești cineva, da. Am auzit-o și eu față. Ascultă-mă. Da. Omul fără dușman e ca o bancă fără bani. Așa că... Asta corect, se știe din întotdeauna. Și mi-e drag. Evenimente, oriunde ai văzut, lăsăm totul cald. Nu sunt ca noi. Noi lăsăm totul, strângem bănuțul, că vezi, da, că asta este e și venim să facem treaba, să ducem tradiția și cântecul popular înainte. Foarte bine. Alții nu sunt așa, alții sunt pe numai pentru bani, pentru... Da, da. Noi, noi suntem puțin, dar bun. Corect, de așa am ales. Noi iubim puțin folclorul și frumos și care iubesc folclorul. Mergem înainte, prin ce opii să treci, pe noi mergem. Deci facem mergem față. Așa da. Cum trebuie. Da, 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 da. Da. Doina Boacă. Ei, eu vreau să lansez al doilea album. Să da, te pregătești. Haideți să vorbim despre de primul album și să... A văzut că-i merge bine ce da. Ai zis. Bă, să vorbim despre doina, primul mai... album. Bune, veșnic nemuritoare prin albumele rămas. Am lansat primul CD-ul, primul album. După cum se vede pe masă. Cu 21 de piese. S-a vândut foarte bine. Și ne bucurăm. Și felicitări. Mulțumesc. Haideți să o aplaudăm pe doamna Doina Boacă. A stat ea în bancă, ei, dar... Am stat cu minte până... De fapt, n-a stat ea lucrat mereu. N-am stat, numai că am lucrat, da. Am făcut ceva frumos și sper, multă. Dacă Dumnezeu ne ajută și suntem sănătoși, să mai urmeze și al doilea album, tot cu tine, Marius, că eu nu mă despar de tine. Da, niciodată, nu? Niciodată, orice ar fi. A fost muncă foarte grea la a fost. Acest album. Da. Și piesele foarte frumoase, constructive, cu da. Tematice foarte frumoase și chiar... Din suflet pentru suflet. Exact. Și mulți se regăsesc în piesele mele. CD-ul se numește Mândruliță din Ionești. Ionești. Da? Volumul da. 1. Deja este, s-a vândut, adică pe emag.ro, numărul 1 în vândările online. CD-ul dumneavoastră a fost și pe piață, la chioșcuri, la benzinării. A fost un succes, chiar nu mă așteptam într-o lună să se vândă 1000 de CD-uri. De CD. Deci chiar nu m-am așteptat la acest CD-ul. Și mă bucur din suflet, din suflet că pot să realizez pentru interpreții cu care colaborez. Ionel Stama. Marius, că mi-a venit iar rândul mie. Și eu lucrez, nu mă laud, dar am cam poposit asupra pieselor mele. Am cam, probabil că am stat și să studiez cum vor și merge. Este important să studiezi. Sigur că da. Nu, sunt mulțumit, totuși sunt mulțumit pentru cele 5 piese care le-am făcut personale. Acum am 4 în lucru cu George Iordache, dirijorul de la orchestra la Vâlcea. Chiar ieri am vorbit cu dânsul. Merg săptămâna viitoare să facem plaja. Facem plaja. E bine, e bine. Da, e bine. Plaja și vedem ce iese. Așteptăm, deci, noi așteptăm. Vrem mai multe cu ca Doina. Ca Doina. Așteptăm proiectele bine, ca Doina. Bine, când ați ajunge la vârsta mea, o să fiți și voi la fel ca și mine. Acum eu am realizat că anii au trecut. Are dreptate. Și eu asta aștept. Păi nu, acum da. Fiecare la rând. Are în spate ani de carieră am artistică. Am atâtea ani de carieră. Suntem alături de tine. Am vreo 40. Cu mare drag și voi sunteți alături ne susții. Păi eu vă susțin, da, exact. E cel, și mai, cel mai bun lucru, pentru că avem prin cine. Exact. Avem un om care totuși te zbați și tu. Dar este singurul. Singurul. Nu toată lumea, nu te roagă nimeni, vezi, Doamne, hai că venim la Vâlcea. Sau la, un sau la București sau oriunde. Exact. No. Deci nu e... Să iau pe ei între lor, între ei și atât. Nu e toată lumea cu suflet deschis pentru artiști. Întotdeauna eu, Marius Baldovin, sunt deschis asupra voastră, asupra așa este, da. Celorlalți soliști, pentru că așa este binevenită, să avem respect față unul de altul. Nu e așa? Da, așa este. E bine, eu vă mulțumesc foarte mult că ați participat în emisiunea Cântec și Poveste și vă mai așteptăm cu mare drag să ce mai popăsiți așa. Ce am uitat noi, Marius, te rog, te rog. Să salutăm și noi pe toți oamenii care ascultă, care vizionează, că noi am uitat de, pentru că noi nu trăim singuri, mai adică sunt, noi sunt trăim mulți. Prin viziunea da. Oamenilor. Pentru da. Că ei ne susțin. Exact. Tu ne susții într-un scop, iar ceilalți
alt scop. Noi trebuie să fim, să iubim și oamenii. Datorită fanilor suntem ceea ce nu suntem. Nu fan, că toată lumea, până la urmă, ascultătorilor. Trebuie să ascultătorilor, da. Datorită ascultătorilor suntem ceea sunt ce suntem. Sunt prieteni exact, care ne susțin. Dar este clar că această emisiune este dedicată lor. Dar de asta noi suntem și ei, în fața... Da. Oamenii zic, domnule, păi s-au întâlnit acolo, numai să ies, să laude, să... Da. Nu. Noi le străduim și pentru oamenii da. De... Pentru publicul de respectatori care ne iubește, pentru că altfel deci nu am fi pentru făcut ei cântăm, exact, pentru ei aici, această emisiune TV. Ei bine, dragii mei, așa cum v-am spus, urmează soliștii care sunt alături de mine să ne încânte cu piesele lor, după care ne luăm rămas bun de la dumneavoastră. Până duminica cealaltă, vă doresc o zi frumoasă și binecuvântată alături de cei dragi.